Numele este Valeria Siri și astăzi, împreună cu Singur, ne jucăm, ne rupem oasele. Uitați ce-am cumpărat. În primul rând, uitați, am luat TNT-ul și ăsta. Și avem vehicule noi. Fidoarul pe care îl aveam, dar avem Sport Bike, Sport Car și mașina aceea. Și ne jucăm pe această mapă. Eșec! Oh, shit. Acum primim foarte mulți bani. Așa. Mă pun următoarea tornadă, picăm. Sau aproape de ea. Nu, de ea. O rată. Da, și după că vedeți, vreau să strâng 20.000. Stați, să-mi iau mașină. Aceasta. M-am pus măcar înapoi și o să conduc mașina. Deci nu e un lucru așa de rău. Același lucru. Aceeași chestie. Îmi pică mașina pe mine, nu pot nimic. Îmi pică o bucată mică, îmi rup un os. Ce ziceam? Și știți că roțile se învârtesc pentru că motorul nu mai iese pornit din cauza aerul care intră la atașă. Ce dacă nu dă damage? Nu. Tu nu știu că nu aveam mapa asta. Dar este și aceasta foarte amuzantă. Eu vreau să pun un TNT și aici o tornadă. Adică nu. Și nu mă întrebați de ce sună așa afară. Dacă se aude pe filmare. Dar nu vreau să spun cum am făcut acel scor minunat. LOL. Să nu uitați să faceți hate pe canalul lui Larry. Nu vreau toată lumea îl urăște. Alex, mă bazez pe tine. O să dai like. Headshot. Eu vreau să strâng 20.000 pentru ăla. Neapărat. Vreau să mă tai în felii. Putere. Să-mi spuneți voi ce ați fi făcut în locul meu cu acești bani pe care am.
Eu aș cumpăra blenderul ăla. Cum mi se spune. Pentru că e sexy. Headshot. Da, știu ce să-mi iau. A, da, vă arăt ceva la... Așa să arăt o cicletă. Prima pasă. Dai puțin. Uite. De ca disperata. Și-am dat puțin. Od. Îmi place jocul ăsta prea mult. Să-mi spuneți ce jocul arăt să ne jucăm pe acest canal. Putere! Ce picao? Putere! Ai, scuzați-mă puțin. Mă doare mâna ruptă. Bine, furtună. Ha! Luat! Ce ziceam? Cred că e făcut. Revin în 2-3 minute. E bun compotul. Da, și vreau să spun că a trecut jumătate de oră și încă îmi rețin ideea. Vreau să spun că motocicleta asta cred că e făcută din puf. Pentru că atunci când cade pe tine, nu pățești nimic. You live, I can fly. Ce? Mai trăiești, mă? Nu mai trăiești. Nu descoperi nimic în Clash of Kings. Cel mai penal joc. La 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 putere. Sfora! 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 Și dacă sună iar ceva ca în primul episod, să-mi spuneți în comentarii. Pentru că este câinele meu și cam doarme. Ce face? Ce frumos doarme ea. Zbor genital. Și. Un singur os. Acum și eu l-ai rupt. Ce mai trăiești, măi? Acum nu mai trăiești. Putere! Numai capul nu mi-a rupt. Păcat. Acum nu mi-a rupt. S-a spus. Pardon. De ce zic pardon când ne vine tabletei? Numai capul nu mi-a rupt numai pe asta. La. Stai să încă puțin. Pardon, eram cam bine. Headshot. Mai dăm vreo 3 ture. Și ne luăm tocătorul și feliatorul de oameni. Acum ne-am rupt de oasele dincolo.
Quickie, băi. Hai. I can fly. I am live my God. Nu mai trăiești. Să fac bani prea ușor acum. Nu în viața reală, în viața reală trebuie să tragi. Nu, fundul. Că ce fără să pici o motoricletă mare viteză pe tine. Dacă nu știi ce e, eu tot n-am dat. Headshot. Pic, pic. Și noi mă întreabă ce faci, ce vreau. Să-mi spuneți cum continuă în comentarii piesa. Nu mă întreabă ce faci, ce vreau. Headshot, double kill. Pic, pic. 20.000. Acum trebuie să mi cumpăr. Eu uite, pot să folosesc orice mapă. Voi vedeți cum arată. Mai pot debloca și pe aceea, cred că îmi bag. Hai să murim repede. Bric. M-am distrat prea tare în episodul ăsta. Îmi place. Skateboard. Pentru a ne afecta corpul. Pic pe el. Holy shit! Bă, îmi place. Cu capul. Da, pot să-mi dau. Și eject. Ui! Îmi place. Brân. Pe ce pot să stau eu în picioare după ce sar? Așa. Așa nu mai trebuie să sar, că mă tai instant. De corpul. Și lumea mă întreabă ce faci, ce vreau. Bro. Poți să sar și rămân înapoi. Oh my gosh, oh my gosh. Am o din două una. 27.000, destul de bunice. Și sar jos pe pentru că putem mai repede viteză. Headshot. Ce merge repede? Stați. Scuzați că mașina asta că e joasă. Holy moly! Macaroni! Știu ce fac. Nu mă judecați pentru că ți-asta în comentarii. Așa prinde. Mă, te-ai îmbătat. Mai mare. Mai mare roțescă? Da, cred că mai mare roțescă. Stați. Ce merge foarte repede. Motoscârța e bună pentru osă. Nu. Muri. Reset. Și să mă pun. Gata. Rigat. Nu mă tai pe vene, dai bine. Și lumea mă întreabă ce
participați! Comentul cu acest video să fie capablu că dacă nu uitați să apăsați un like și ne vedem.